Bună, mă numesc Silviu și astăzi facem un episod de Minecraft cu prietenul meu Alex. Hai lu. Și... Seria de băieți. Da. Era făcut această serie. Pe aia am jucat cu telefon. Bine, eu am calculator, dar el l-a reparat. Am calculator de la mașmeche, se fundă, e aparat. Și vă rog să apăsați butonul de like și să vă abonați. Cam decât un singur abonat. De fapt, doi cum am abonat și eu. Noi am găsit Diamond până să începem să filmăm. Da. Păi da, bă. Tu gândește-te că eu n-am postat niciun episod și am deja vreo 18 abonați. Bă, deci nu mai uitați-vă că sparg eu restul, nu că să vedeți asta de Diamond. Și să căutați și pe canalul Valeriu Preza și să poza cu mine cu o chitară. Dar tu mai căzi mă la chitară. Oh, am găsit iron. Am găsit iron. Ce ai găsit Diamond? Nu, am găsit de ăsta redstone și de greșeală am dat pe el și n-am știu și am crezut că e lavă și am căutat pe ea. Mi se tăne și mie. Și vom apăsa, sunt singur care am găsit diamante. Eu Da. sunt singur. Am găsit 11 diamante și am găsit 5. Dar 3 la mirosit ca să facem un portalul către Nether. Cum ai folosit? Să faci târnăcopul ca să spargem. Mai fac târnăcop? Bă, tu mi-ai dat celălalt la târnăcop? Ți-am dat 2. Și eu nu mai am niciunul. Păi stai că am minte mult să mă duc în spate. Facem și de la. Ai cât erai? 21. Eu am 17. El pune pe tot, a făcut. Da, hai să mergem acolo la început. Păi da, eu asta fac de la. Am trecut peste fier. Eu am 21. Bă, da, stai că ți-am zis. Mamă, cât e aici, am dus, am dus. Sunt prost. Știu. Uite ce am făcut eu. În loc de fărnal. Da. Din greșeală. Ai făcut de la? Uite-te. Gata, hai că două fărnări. Fărnări. Am luat ceva foc. La mine n-am luat, la tine s-a auzit. Am luat lemnul foc. Asta am făcut. Pune aici și tu o să pui în partea să pun butonul. Am 35 acum. Bă, dar noi n-avem cărbune. Am eu, cred. A, uite că am găsit și eu aici. Cred că... Dar eu nu mai am târnăcop, trebuie să fac eu. Și n-am lemn, trebuie să vii tu. Mă, nu mai bine facem și un ces de lavă. Și lăsăm unul acolo. Lasă lava acolo și facem bine după ce la lavă. Hai, vină încoa să punem asta la președinte. Să facem și noi câteva chestii. Păi, dar mi-a luat masă. Ce moacă. Tu de cal, hai. Vezi că i-am pus în partea asta. De ce ai făcut asta? De greșeală. Tu pune în partea și pune și la mine cărbune. Pun și la tine, stai. Vezi că ți-am pus și în fără Cărbune. Bun. Păi și fără al meu să nu umbli, uite, am pus un ăsta, un bloc pe asta. Haide, mă, că știu și eu. Ce să nu umblu? Și dă și mie lemn să fac un târnăcop. Și păstrează. Că mai am și eu 20. Din fața mea. Poți să fac Am făcut și eu 4 târnăcop. Bă, stai, fă și tu un chest. asta, mă. Haide, bă, că am o grămadă de chestii. Păi și eu am o grămadă. Scuze. Scuze! Bă, nu mai da. Da, dă-te! Mamă, păi eu am dat iron. Eu de parcă nu am.
fac târnăcoapă și după aia plec de fier. Dar lasă-mi fierul mie. De ce să-ți las ție fierul? Nu al tău, al meu. Eu făceam de fierul meu, mă. Dar pune și tu toată piatra care o ai aici. Acum. Și dirt-ul. Unde? Acolo? Și dacă minereurile. Tot. Și ce înseamnă de lapis? Am un stack și 3 de redstone, 5 diamante Pune-le acolo. și restul mai ca... Asta e să fac și eu ceva. Să văd cât mi s-a făcut din iron. Dar eu un stop ăsta de poate dau de lavă și mi s-a închis telefonul, cred. De ce mi-ai ieșit din aplicație? Bă, nu, că mă scate și pe mine. Sau poate că nu mă scoate. Te-a scos? Sper să nu mă scoată. Da, m-a scos. Acum... S-a apăsat Ia butonul de dă-i la... la friend acolo și așteaptă. Am intrat undeva! Într-un bloc a intrat. Știi unde sunt. Știu. Haide, intri și tu. Ești lângă mine, bă! Sapă! Nu văd, încă sapă tu, că nu văd. Păi nu pot! Mor. De ce n-a băgat aici? N-am salvat, bă, ești prost? Și nu cred că am diamante. A, ba da, le-am. Muzică mișto. A, abia acum am dispart. Când ai murit tu. Bă, dar lasă mai temele. Adică ia-le tu dacă vrei, că sunt dispărut. Păi ce ai? Itemele. Oh, tărnăcop. Bă, da.